Bruh.
Tá, não sei nem que era pra mão, então vai que eu vou ficar aqui, né? Ó, o magado dessa parte aí. Morre, gente. Pai, é melhor que dentro, gente. Ué, vai gastar mais uns caras, tá lançando peixe. Pô, não se leva, né? Tira a câmera minha, cara, com a pau. Buck, canalzinho. Dá. Vou com o picar certo, mano. Dá. É isso que eu escolho, não sei, não picar certo, mano. Dá. Bă, dar știi că poți să-mi trimiți ce scrie acolo? Eu dau doar de copy paste, știi? Ah, Hanora. Mi-l dai? Serios? Doamne! Nu sparge ce rău. Bă, mi-a furat ăla kill-ul. Hai, frate, cum mă știe? Softing. Mă-tă nu? Nu s-a dus. What? 36. Ok, stack-am dubbing. No, nu-mi dai de. 36, vezi că-i low. What? Unde s-a găsit? Un storm? No.